Ați trecut vreodată prin situația în care noi ochelari stau strâmb, apasă pe tâmple sau alunecă de pe nas? Ei bine, aceasta este o problemă foarte frecventă în rândul purtătorilor de ochelari. Așadar, cum puteți îndoi rama ochelarilor în forma dorită? Pur și simplu, ajustați-vă singuri ochelarii acasă. Vă rugăm, aveți grijă, chiar dacă majoritatea materialelor pentru ochelari sunt robuste, nu trebuie să folosiți o forță excesivă. De ce aveți nevoie? Bol cu apă caldă, prosop, ochelari. Cum se reglează pernițele de nas pentru ochelari? Dacă ochelarii alunecă în mod constant sau vă strâng pe nas, ar trebui să-i ajustați prin strângerea sau lărgirea pernițelor pentru nas. Cum să strângeți pernițele de nas ale ochelarilor cu ramă de metal? Presați ușor cu ajutorul degetelor mari pentru a apropia pernițele de nas. Asigurați-vă că se potrivesc perfect pe ambele părți ale nasului. Cum să strângeți pernițele de nas ale ochelarilor cu ramă din plastic? Puneți ochelarii într-un bol cu apă caldă timp de aproximativ 60 de secunde. Aplicați o ușoară presiune spre interior și în jos pe capătul brațelor. Continuați până când obțineți o fixare mai strânsă în spatele urechilor. Dacă ochelarii vă strâng nasul, faceți exact opusul strângerii ochelarilor. Cum să slăbiți pernițele de nas ale ochelarilor cu ramă de metal? Folosiți degetele mari pentru a depărta pernițele de nas. Așezați degetul mare sub arcuirea naturală a brațului pentru a-l îndoi. Cum slăbiți pernițele de nas ale ochelarilor cu ramă din plastic? Puneți ochelarii într-un bol cu apă caldă timp de 60 de secunde. Aplicați o ușoară presiune spre exterior și în sus la capătul brațelor. Continuați până când ajungeți la o formă relaxată în spatele urechilor. Cum se reglează brațele ochelarilor? Atunci când lentila stângă a ochelarilor este mai sus decât lentila dreaptă. Acest lucru este util dacă ochelarii arată strâmb sau o lentilă este mai aproape de ochi decât cealaltă. Introduceți ochelarii într-un bol cu apă caldă timp de aproximativ 60 de secunde. Acum, prindeți ochelarii de lentile cu ambele mâini și îndoiți ambele părți în direcții opuse. Reglați la nivelul balamalei. Asigurați-vă că aplicați presiune cu atenție, în special pe partea dreaptă, când lentila dreaptă a ochelarilor este mai ridicată decât lentila stângă. Prindeți ochelarii de lentile cu ambele mâini și îndoiți ambele părți în direcții opuse. Reglați în zona balamalei. Asigurați-vă că aplicați presiune cu atenție, mai ales pe partea stângă. Cum se reglează brațele ochelarilor dacă sunt prea largi? Introduceți balamalele ochelarilor într-un bol cu apă caldă timp de aproximativ 60 de secunde. Acum țineți ochelarii cu ambele mâini și îndoiți-i cu grijă dinspre exterior spre interior. Cum să ajustați brațele ochelarilor dacă sunt prea strânse? Introduceți balamalele ochelarilor într-un bol cu apă caldă timp de aproximativ 60 de secunde. Acum, țineți ochelarii cu ambele mâini și îndoiți-i cu grijă dinspre interior spre exterior. Vă rugăm să nu folosiți un uscător de păr pentru a încălzi și îndoi rama ochelarilor. Acest lucru ar putea deteriora atât rama cât și lentilele. Optați mai degrabă pentru metoda cu apă caldă. Ați găsit deja perechea preferată de ochelari sau încă sunteți în căutarea modelului perfect? Încercați online o mare varietate de ochelari de vedere și ochelari de soare pe Lentiamo și cumpărați perechea preferată.